E șeful tău. N-ai văzut că te respectă. Taie-l, mă, băi, Tibi, scoate-mă cuțitul și taie-l. Fă-l bucăți, îl punem pe grătar. Scoate-l pula să vadă. Mănâncă spatele. Bă, dar am văzut tot să berea. Băieții, vreți fete? Uite, ia uite-l! Avem fete frumoase. Ieftine și bune! Bărbați sau fete, dacă vreți, eu am vorbit pentru voi, facem bani, nu? Nu mă dați înapoi, zi-mă, nu mă dați înapoi. Am vorbit cu băieții care vrea fete, mai bătut nu mai. Nu, Gabriela? Mai bine, Stați așa, stați așa! Zâmbiți, vă rog!